la Olic, să nu mă pleacă, băi, de acolo. Nu, dar tu cum pus și acolo. Nu știu să nu într-o parte, nu într-o parte. Nu intru? Da, intru. O să intri dacă nu... Ce s-au săvârșit, odihnește Mântuitorule și sufletul adormitului robului tău, păzindu-l pe dânsul într-o viața cea fericită, care este la tine, iubitorule de oameni, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tu ești Dumnezeu care le dai pogorât la iad și ai deslegat durerile celor adormiți. Însuți, Doamne, și sufletul locotenentului tău măcar el odihnește și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă-l să mântuiască și sufletul adormitului robului tău. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Când încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitul într-o fericire locotenentului Nicolae Macarie, pentru odihna sufletelor fericiților într-o adormire, eroi ostaș luptător român din toate timpurile, din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre, în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea, demnitatea poporului român și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor, iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem. Dumnezeul duhurilor și a tot trupul, care-i călcat moartea și pe diavol ai surpa și ai dărui viață lumii tale,
însuți, Doamne, odihnește și sufletul locotenentului Macarie, a primului erou român căzut în războiul de întregire, a sufletelor fericiților într-o adormire eroi ăstat și luptător român din toate timpurile și din toate locurile care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori pentru apărarea patriei și a credinte noastră ortodoxă strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea. Și odihnește, Doamne, pe ei, în loc luminat, în loc de odihnă, cu un loc de verdeață, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală au săvârșit ei, Doamne, cu lucru, cuvântul, cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni care nu ți-i minte rău, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte. Căci nu este, Doamne, om care să fie viu, să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac, cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Tu ești, Doamne, învierea, viața și odihna, adormitului într-o fericire, locotenentului Macarie, împreună cu toți eroii români, căzut pe toate câmpurile de luptă pentru apărarea patriei și a credinței noastre strămoșești, se slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum ce pururea și în vecii vecilor. Într-o fericită adormire, veșnică odihnă, pe Doamne, robilor Tăi veșnică, păstrină, stilă să ai nevoie de pregătim.